O fostă învățătoare a dat viață unei lumi de bazm undeva prin dealurile Buzăului. Cu 400.000 de euro, multă imaginație și materiale eco, a readus la viață satul copilăriei. Dintr-un amestec de argilă, nisip și paie, Nicoleta Marin a construit 5 căsuțe ca de troli. Locuințele nu seamănă una cu alta, sunt pictate manual și au un loc de ferestre, sticle, borcane colorate, ba chiar și parbrize de mașină. Locul pare mai degrabă rupt din basme decât din realitate, lucru ce aduce o groază de turiști în ultima vreme. I'm ready, ready to run free. Așa ar arăta. Reciclare. În ziduri am băgat sticle, borcane, parbrize. Este un geam deosebit, este un parbriz de Logan. A, uite, aici avem parbrizul din interior. Da. Așa, să știți că, da, într-adevăr, este termopan, dar tâmplăria este pe lemn făcută, da? Ca să izolăm, uite, am avut câteva ierni. Chiar funcționează asta cu pereții care își reglează singur umiditatea, pentru că nu-mi transpire deloc geamurile, nici parbrizele iarna. Acest sat mic și cochet, construit de la zero, te fascinează. Căsuțele din lut sunt unice prin construcție și decor. Nișele, sticlele, parbrizele și chiar salcâmii folosiți ca stâlp de rezistență în construcția căsuțelor dau unicitate fiecărui element în parte. Cât timp ți-ai îndeplinit visul? Pot să spun că n-am finalizat proiectul, da? Visul mi l-am îndeplinit când le-am văzut ridicate. Și când am dormit în prima seară, într-o cameră, a fost minunat, fiindcă am dormit acolo și m-am trezit dimineața. Geamurile sunt așa la 50 cm și mi-am deschis geamul și ploua și mi-am băut cafeaua acolo, da? Asta a fost cea mai mare satisfacție. Dar zilnic aveam satisfacție și zilnic am. Dacă până mai ieri viața Nicoletei era o alergătură continuă, acum se bucură de liniștea naturii în Berca, un sat de poveste din Buzău, o zonă cunoscută deja datorită rezervației naturale a vulcanilor noroioși, unici în Europa. Ca să vă spun cinstit, la început, când erau netencuite, mulți se opreau, credeau că sunt ruine, fiindcă erau doar din pământ, da? Era doar pământul cu găuri așa prin ele, mai ales partea din față, acum este restaurantul, se vedea doar peretele casei și cu nișele care erau, toți opreau și credeau că sunt ruine. Bineînțeles că n-a crezut nimeni la început în proiect. Unii au zis, a, da, uite, sunt cum erau pe vremea bunicilor, că așa făceam și noi, lipeam, este un pic diferită tehnica, dar în principiu, tot ăla e pământ. Nicoleta Marin e învățătoare. S-a implicat de-a lungul anilor în diverse proiecte pentru copii, dar ne spune că și-a dorit de mult timp să investească în tehnologii eco. Inițial a avut în minte un alt proiect, dar a renunțat. Într-un final a ajuns să construiască 5 căsuțe din cob, un amestec de lut, nisip, paie și apă, care, modelat cu grijă de mâna omului, poate să transforme o construcție normală într-una de vis. Desenele le-am făcut, le-am pictat eu, da? A, serios? Da. În timpul liber, așa, da? Mai veneam, mai pictam, mai... Nu am avut neapărat un model anume, ce am simțit, ce am vrut să fac. De fapt, sunt pictate cu... Este tot lut, de altă culoare. Când am făcut școala de ghizi, iată, m-am plimbat, a fost la Paloșii, la Forezu. Și el are mai multe nuanțe de lut, de pământ din ăsta lutos, mai multe nuanțe și de asta o să vedeți că sunt mai multe, vreo 2-3 nuanțe. Aici, pentru că am păstrat un perete martor, ca să se vadă grosimea peretelui și materialul din care au fost construite și cum au fost construite. Sunt 3 straturi de tencuială,
Primul este cu lut galben, cu păr de capră, cu baleg de vacă, cu nisip și var. În al doilea strat s-au scos balega de vacă și părul de capră și lutul. Și ultimul strat este doar var cu nisip. Și apoi varul. În var am pus ulei de in. Dacă dai cu mâna așa sau dacă te dai cu niște lucrușoare, uite, nu se ia nimic, da? Din cauza uleiului de in. Un geam deosebit este un parbriz de Logan, da? Așa. Așa. S-a mers pe principiul reciclării și din acest motiv am folosit parbrize, sticle, borcane, vedeți mai sus la nișe, pe interior se văd altfel. S-a mers și pe... am vrut oarecum să prind soarele, papus, părăsărit, să intre lumina într-un fel în cameră, așa. Aici avem o canapea, aici îmi făceam amestecul pentru nișe, pe doi baloți de paie și asta chiar e de la început, au fost doi baloți de paie peste pe care i-am tencuit cu cob. Ah, și au rămas tare de atunci, a plouat. Și aici cred că ți-e mai mare dragul să te așezi, uite, bate fix aici soarele. Facem plajă. E foarte mișto. Nicoleta a avut curajul să aducă în România ceea ce se dezvoltă deja de ceva timp în Occident, și anume locuințe ecologice pentru turiști, adaptate însă la confortul cotidian. Fiind un proiect ecologic, am încercat să merg și pe reciclare. În ziduri am băgat sticle, borcane, parbrize. O să vedeți la tencuielile în interior. Am nișele făcute cu tad de lact. De lactul e un praf de marmură de origine marocană care este tot un material ecologic foarte greu de pus și ăla și de complicat în sfârșit, ca toate chestiile ecologice, care sunt oricum mult mai scumpe, deci o poveste asta cu stai că-mi fac casă pe eco, fiindcă e din materiale naturale și mă costă mai puțin, nu este adevărat. Cel puțin pentru mine n-a fost și nu, dar e logic, doar pentru fundație. Am lucrat cu o firmă, restul construcțiilor fiind făcute doar de mână, am lucrat cu oameni din sat. Am avut undeva la 30 de oameni, cred că erau, zilnic, cu care lucram, pentru că aceste construcții presupun soare și vânt. Și atunci proiectul a început undeva în iunie și trebuia să lucrăm destul de repede, ca să zic așa. Zilnic se puneau câte 30 de centimetri pe fiecare casă. S-a lucrat concomitent pe câte două case. Deși pare la îndemâna oricui să construiască cu materiale naturale, nu e deloc așa. Volumul de muncă este uriaș, iar procesul de construcție presupune multă răbdare. Nicoleta a lucrat parte în parte cu muncitorii, ba chiar mai mult. Ea s-a ocupat de lucrurile cele mai migăloase. Borcanele se bagă gură în gură, borcanul cu sticla. Acum, da, da, mă uit mai atent. Aici și mai sunt, ăsta e fundul de borcan și se vede că vine sticla. Da? Sticlele sunt pe interior. Și pe interior, când o să intrăm, o să vedeți că sunt culori, de culori diferite. Am încercat să folosesc sticle colorate. Foarte și mișto. Noaptea, dacă aprins lumina în cameră, se văd afară. Astea se văd puțin luminate așa. Fiecare dintre cele 5 căsuțe au câte 4 camere și 4 băi. Camerele sunt spațioase, luminoase, mobilate simplu și, în același timp, inedit. Nicoleta și-a lăsat amprenta pe fiecare obiect din interior. Asta este prima cameră făcută și iată și prima baie pe care am făcut-o. Este cea mai strâmbă dintre toate și aici nu am reușit să pun o cabină de duș, de exemplu. Am pus doar așa o cădiță, dar am mai construit pe lângă și reușește. Ai unde să te speli, nu-i problemă. Tot ce vedeți așa gen amenajări sunt făcute de mine. Bine, mai puțin paturile, mesele, scaunele, dar am cumpărat lemn, nu? E lemn de cireș pe care l-am cumpărat, l-am dus la uscat, l-a tras și am un nene bătrân aici în comuna Berca, care mi l-a și lucrat. Sunt făcute din lemn masiv. Așa am vrut eu să puteam să folosesc, să iau și altceva, dar am preferat să fie făcute de mână.
Uite, și aici la geam, îmi place foarte mult, perdeaua este suspendată. Foarte mișto ideea. Da, nu avem, n-am o rezistență foarte bună pe pereți și atunci a trebuit să suspend. Și și să știi că arată mult mai mișto așa. Perdeaua? Da? Da. Mă bucur. Șifonierul, da. Acum, cinstit, cum ar fi arătat un șifonier normal, da? Pus pe peretele meu lucrat de mână și cu luminatoare, așa, cu sticle și borcane. Nu, ar fi luat din farmea cu peretelui. Așa, turiștii care vin la mine nu se mută la mine. Vin și stau 2-3 zile, după care pleacă. Poți să folosești un numeraj, mai și dacă spui că și pe asta tu l-ai făcut. Da, normal. Astea sunt lemne pe care le-am adunat din pădure sau pe unde mă mai plimb eu și pe care le-am înfășurat cu sfoară. Le-am legat, le-am suspendat. De mine sunt făcute. Da. Îmi place să migălesc la lucruri. Deci arată genial. Deși căsuțele par la fel, ele sunt unice, deoarece mâna omului nu poate crea copii fidele. Nișele, sticlele, parbrizele și chiar salcâmii folosiți ca stâlp de rezistență în construcția căsuțelor dau unicitate fiecarei construcții în parte. Pentru băi, iată, a trebuit să găsesc o soluție și pentru oglinzi și pe astea le-am decupat după niște cartoane. Le-am lipit, efectiv, în funcție de ce perete disponibil am avut. Așa arată și oglinda, unele sunt mai mici, unele mai mari. În principiu, toate sunt la fel. Rafturile le-am făcut suspendate. Sunt din lemn cu lanțuri. Iată, n-am mai folosit sfoară. În baie am folosit lanțuri. În camere sfori, în băi lanțuri. Idei să nu vă vină, da? Ne-am folosit imaginația la maxim pentru că n-am avut încotro. Trebuie să -ți folosești imaginația, trebuie să găsești soluții ca să poți să combini oarecum cotidianul, pentru că orice om care vine are nevoie de un minim de confort, da? Trebuie să ai unde să faci un duș, să poți dormi, să poți să speli, să ai căldură. Iată, căldură, am încălzire în parduseală. Am făcut un update și la plintă, am pus foară pentru că se mula mai bine pe peretele meu neregulat. Foarte mișto. Grinzile le-am fost pe toate ce a rămas. Sunt în unele camere, sunt și stâlpi, aveți și, sunt și crengi de copaci, pentru că am folosit ca structură de rezistență. Fiecare casă are câte 19 copaci, trunchi de copac și sunt folosiți din ăștia strâmbi, nu drepți. Și atunci au mai ieșit, sunt bucăți din unele camere unde ies așa prin perete, care sunt foarte drăguțe, le-am pus și pe evidență că mi-au plăcut foarte mult. Cu 400.000 de euro, multă ambiție și imaginație, Nicoleta a reușit să-și îndeplinească visul. A adaptat o construcție eco-friendly la confortul cotidian, o bijuterie care atrage turiștii din toată țara, un loc instagramabil care adună mii de like-uri. Ideea a fost să atrag oarecum turiștii în zona aceasta printr-un alt concept. O construcție normală, nu știu dacă atragea foarte mult... Mi-atragea foarte mulți turiști aici. Am făcut multe proiecte de voluntariat pe obiectivele turistice din zonă, eu fiind din zonă, da? Și am observat că este neexploatată suficient bine, nici acum nu este exploatată la maxim zona din punct de vedere turistic. Și în felul acesta, mă rog, eu cu puțin cât pot, am zis că am atras suficient turiști care să viziteze locurile acestea, prin concept. Aventura din Ținutul Buzăului nu se rezumă doar la experiența dormitului într-o casă din lut, precum cea a piticilor din Albă ca Zăpada. Cei care doresc să descopere mai bine zona, cu puțină adrenalină, pot opta pentru o drumeție cu ATV-urile, care se lasă și cu un picnic în mijlocul naturii. Ce pot să viziteze aici turiștii? Deci, în afară de vizitații vulcani noroioși, sunt rovanții, babele de la Ulmet, așezările rupestre de la Aluniș, s-a restaurat și muzeul Chihlimbarului de la Colț, este barajul de la Siriu, cascada Cașoca, tabăra de sculptură de la Măgura, ce mai avem, Țara Luanei. Bineînțeles că mai avem și turiști care vin pe gastronomie, pentru cârnații și pastrama de pleșcoi.
că știți că sunteți la Berca, Pleșcoiu este un stadion comun la Berca. Toate lucrurile astea le pot face turiștii și cu poate veurile. Ei sunt prietenii mei, Florin și Adi, și fac trasee în toată zona asta, tot ce v-am spus, toate obiectivele astea turistice cu ATV-urile. În zona județului Buzău am fi primii care facem chestia asta și din dorința de a fi mai aproape de natură și să explorăm cât mai mult și obiectivele care sunt unice, ca să zic așa, și în Europa și în România, cum sunt trovanții, vestigiile rupestre, vulcanii noroioși și multe altele, accesul nu se poate face pietonal sau cu o mașină și aceste ATV-uri ne ajută ca să explorăm toate aceste obiective pe care le avem unice și sunt puncte de interes ale județului Buzău foarte importante, ca să zic așa. Și turiștii sunt foarte încântați, vin familii, vin și cu copii, fac poze, se distrează, au parte și de adrenalină și de toate cele. Și de mâncare, am înțeles. Da. Știu că voi faceți chiar ceva inedit. Te rog să-mi povestești tu despre... Da, bineînțeles. Pe lângă plimbarea cu ATV-ul, noi undeva la jumătatea traseului organizăm și mese. Mese festive, le putem spune, pentru că nu gătim orice, gătim produse tradiționale cu produse pe care noi le luăm de la localnici din jur. Și acolo le gătim turiștilor. Ce spun turiștii când vin? Nu întreabă nimic despre